De ce mănânci punga pisică? E frumos? Negruțu? Dar nu e frumos, mamă, că ți-am dat, ai cutia plină. Ai cășunat pe ea? Crezi că e altceva acolo? Dar nu e altceva. Nu e altceva. Crede-mă. Exact ce ai tu în caserula ta. De ce o faci așa? Ești chiar rug. Hai. Crede-mă. Hai. E plin. Da. Hai. Hai, păpica. Nu e aur în punga aia. Mici. Gata? Te-ai lăsat pe gubaș? Știu că o faci praf, dar eu n-am de gând să ți-o dau.